Politic trebuie să îndeplinești niște condiții. Să fii pervers, să fii hoț, să minți, să nu ai suflet, să nu ai mamă, să nu ai tată, adică sunt niște condiții pe care trebuie să îndeplinești. Eu sunt fără partide politice, sunt independent și vreau să fiu primarul oamenilor. Pentru oameni, nu pentru partide. Partidele să stea acasă, să doarmă. Am ales să intru în acest loc, în această zonă mizerabilă, cu riscul de a mă stropi și eu de puțină mizerie, că asta este. Să fii pervers. Am ales să intru în acest loc, în această zonă mizerabilă. Să fii hoț. Am ales să intru în acest loc, în această zonă mizerabilă. Să minți. Cu riscul de a mă stropi și eu de puțină mizerie, că asta este. Oamenii adevărați care vor să fie reprezentanții oamenilor nu se înscriu în partide politice. Sunt destul de curajoși și destul de corecți față de comunități. Pentru că primarii, odată intrați într-un partid politic, nu mai pot face vreo mișcare în stânga sau în dreapta, e așa un hol foarte strimt, cu sens unic. Am ales să intru în acest loc, în această zonă mizerabilă. Să fii pervers. Am ales să fii hoț. Am ales să minți. Cu riscul de a mă stropi și eu de puțină mizerie, că asta este.